Salut, prieteni! Salut, Cristi! Salut, Cosmin! Am vorbit despre optimile de finală, Cosmin. Am ajuns la sferturi. De fapt, nu am vorbit despre toate meciurile din optimile de finală. Am ajuns la Franța-Germania, care va fi un blockbuster în sferturi, un clasic al fotbalului mondial, nu doar european. Cum s-a ajuns însă acolo? Germania a învins Algeria după 120 de minute. Franța ar fi putut să intre în prelungiri, dar Franța a reușit să marcheze în ultimele 10 minute. Nu a făcut-o atât, a făcut-o chiar de două ori. A reușit să evite consumul ăsta de energie pe care nemții nu au reușit să-l evite. Cum au fost meciurile, Cosmin? O să-l sunăm și pe Tony astăzi să vedem ce ne spune despre Germania. Tony este insiderul nostru acolo. Crezi că Franța a reușit să califice înainte de prelungire 90 de minute? Meciurile au fost foarte strânse. Foarte echilibrate, da. Gândește-te că 7 puteau să intre în prelungiri. Da. Și Olanda cu Mexic putea să intre în prelungiri și Franța cu Nigeria putea să intre în prelungiri. Cred că favoritele s-au impus peste tot. Dar au fost meciuri echilibrate și în general favoritele s-au impus în prelungiri. Datorită faptului că outsiderii nu au mai avut forță, prelungiri sau penaltiuri, nu au mai avut forța psihică și fizică. Algeria și fizică, și cred. Și fizic, da. Algeria a jucat prea intens în primele 45 de minute. Nu erau obișnuit să joace la nivelul... Numai pe sprint. Gândește-te că inclusiv 90 de minute de meci se termina, să luat gol, nu se dezmetici și străbine și-au luat golul. Vrei să spun ceva, Cosmin? Algeria sau nu, Germania, dacă nu avea pe Neuer, ar fi pierdut meciul ăsta cu Algeria. Să revin un pic la Franța, pentru că Franța s-a impus în 90 de minute, pentru că a reușit comparativ cu Germania să pună în cele 90 de minute un pic mai multă presiune pe poarta lui Nigeriei, să aibă mai multe ocazii și că până la urmă apărarea lor se cedeze. A cedat cu 15 minute mai devreme decât apărarea Algeriei. Pentru că Franța a pus un pic mai multă presiune decât Germania, a avut mai multe faze până în momentul respectiv. Cumva echipele mari reușesc să găsească cumva acel extra procent de energie, de noroc, dacă vrei tu, de șansă, în meciurile astea strânse. Cumva echipele mari găsesc o cale spre succes, spre victorie. Eu mi-aduc aminte de anii 90 când jucau echipele românești în cupele europene sau România. Jucam de la egal la egal cu adversari mai bine cotați, dar până la urmă pierdeam, fără ca adversarul să joace mai bine. Deci e o chestiune de mentalitate. Plusul ăla de experiență, plusul de valoare individuală până la urmă. Categoric. Și cred că pe asta s-a mers. Franța nu a mai reușit jocurile explozive din grupe, dar au avut și alt adversar. Altă miză, cred că a fost miza foarte mare în optime, adică nimeni nu a vrut să rămână în optim. Echipele mici au autodepășit, iar echipele mari au jucat precaut. Va fi un alt fel de meci, știi, pentru Franța, cel cu Germania, dar și pentru Germania va fi un alt fel de meci pe alte coordonate. Se vor schimba sistemele, se vor schimba modul de abordare a partidei, se va schimba... Algeria s-a blocat. A jucat cu mingi peste defensiva germană, ridicol de înaltă, adică cu jucătorii aia greoi, cu Hövedes, cu Mertes, dacă să joci la mijlocul terenului în manieră Guardiola, e suicidal, e kamikaze. Dar Germania l-are pe Neuer, care e un portar excepțional. Neuer este liber, într-adevăr, a redefinit postul ăsta de portar, este un hibrid între goalkeeper și liber, e un jucător excepțional, pentru că este un jucător de câmp în multe momente. Este un portar magnific, Manuel Neuer. Crezi că dacă o singură intervenție a ratat, aduți aminte cât spațiu a fost în spatele fundașilor, ar trebui să umple mereu spațiul ăla, să aibă reacție, să citească jocul și să ajungă înaintea atacantului la minge. Ok, mingea vine spre el și are un avantaj, are un atu, dar e greu să ai timing în toate intervențiile. Franța nu vor mai putea juca așa pentru că va fi suficient de repuvață, pentru că atacanții francezi nu sunt atacanții algerii. Dar cine crezi că va lua mingea? Cine crezi că va domina? Pentru că sunt două linii de mijloc foarte puternice. Cu Lam, Schweinsteiger, Kroos la nemți, cu Pogba, Cabai de fapt, Pogba, Matuidi la francezi. Cred că vor fi echilibrate. Vor lua ca într-un meci de box. Vor lua pe rând inițiativa. Prin alternanță. Cred că undeva mai mult vor lua nemții francezilor convenindu-le să se apre, pentru că au o echipă de doi Cabaye și Matuidi, doi, inclusiv Pogba, măturători extraordinari, adică poți să alerge la nesfârșit să recupereze foarte multe baloane. Pentru... Cred că va intra Griezmann în locul lui Giroud
și atunci vor avea o ofensivă mult mai explozivă, alături de Valbuena și Benzema. Noi încercăm să-l sunăm pe Toni, să vedem ce zice Toni, cum a văzut meciul ăsta și poate mai întrebăm câte ceva despre Franța-Germania 82. Da. Eu n-am văzut meciul, adică l-am văzut, dar normal, nu l-am văzut live. Nu am văzut meciul live, că eram 2 ani, aveam un an. Dar am văzut meciul matele la voi pe Eurosport. Da, meciul, da, foarte bun. Excepțional, nu bun, e un clasic. Sper că avem probleme cu semnalul. Și cu nivel fizic foarte ridicat. Nivel fizic foarte ridicat pentru perioada respectivă, anii 82. Așa este. Iar contextual, cred că meciul de vineri se joacă Franța cu Germania. Va fi un meci foarte strâns. Și cred eu că vor fi goluri de ambele părți. Salut, Toni! Toni, am ajuns la sfertul de finală și vreau să te întreb, cum vezi meciul ăsta dintre Germania și Franța? Dacă poți să ne spui și câteva cuvinte despre victoria în fața Algeriei, care a fost o victorie chinuită până la urmă. De ce a suferit Germania atât? Anticipai cumva desfășurarea asta de ostilități? Nu am anticipat, dar dacă ne uităm în istorie, cred că din 1970 la aproape fiecare turneu final se simbă așa câte un meci chinuit. Începe cu Marocul, avem Tunisia, avem un celebru meci cu Algeria, Paraguay, dacă se amintește 2002. Nu, așa este și... Pentru că Algeria și cartele nu se ia orice cuvinte. Domine, fără să strălucească și ca un dintre meu în melodie. Nu cred că meciul acum cu Algeria poate să fie o semnul că se va termina totul cu Franța. Crezi? Mai multe despre asta. Echipa germană este de multe posturi compromisată și nu este o echipă care să funcționeze perfect sau aproape. E ușor de blocat. Vreau să te întreb, Toni, E cumva apanajul echipelor mari. Știu că este un clișeu, dar echipele mari găsesc întotdeauna resurse ca să câștige un astfel de meci, un meci 50-50, un meci strâns. Pentru că așa a apărut. Dacă vrei așa, și asta este o explicație. Și asta este o explicație. Dar... Din oportunitățile pe care le-au avut algerienii, n-au știut să o fac. Toni, știi ce vreau să întreb? Este mai ușor de blocat echipa aceasta a Germaniei de la Mondialul din 2014, o echipă care nu are acțiune, nu are activitate pe benzi. Spuneai și tu că sunt multe improvizații acolo. Mie mi se pare mai ușor de blocat. Dacă asupi centrul și aglomerești centrul și Germania parcă nu are soluții. Zil și Götze au încercat să se ducă în centru, să facă acțiune acolo, dar nu le-a ieșit deloc. Iar oamenii de pe fund, lateralii defensivi, Mustafi și Hövedes, nu au ajutat deloc atacul. Sunt niște inadecvări și profunde, dacă vrei. Germania ne obișnuise cu altceva, cu o furtună în jocul de benzi. Germania avea mai multe soluții, parcă acum nu are alternativă. Și vreau să te mai întreb ceva, asta e o întrebare. A doua ar fi, crezi că e atât de mult lipsitor stilul ăsta de succes al Barcelonei, al lui Guardiola? Adică mulți normal au încercat să copieze Barcelona, echipa cu cel mai mult succes în fotbalul european în ultimii 5 ani. Crezi că e cumva mult lipsitor sau lui Lovi au lipsit alternative la aici? Juca altfel dacă l-avea pe Reus, dacă l-avea pe Gundogan, se ducea la fundaș dreapta. Cum vezi lucrurile? E o întrebare complicată. Jocul Barcelonei, când a mers foarte bine, nu s-a rezumat doar de un joc de posesie ca să
ca să aibă doar profesie. Atunci au venit rupările de ritm, au venit acele pase printre de extreme unde ori venea fundașul lateral sau jucătorul de bandă ofensiv și din asta ei au luptat apelorile adverse. Bayern München când juca bine în sezonul acesta, s-a apropiat. Este mult de mult de jocul Barcelona. Mai mult, problema că echipele nu mai au prospețimea în timpul sezonului și asta se simte și la Lens. Am vorbit despre replica acum a italienilor. Nu mă aștept acum meciul cu francezii să fie mai deschis. Și mă tem că nemții vor fi mai periculoși. Dacă mai acceptăm un rol Tony, dar nu este... Eu cred că s-a adunat oboseala și nu că este jocul Barcelona, e un sistem de exigenar pe care acum l-au văzut pe Barcelona, de aceea bine, e jocul de posesie, dar e jocul ăla care și-a adus la ocazie și nu te mai primești. Da, eu știu... Eu știu ce zici, Toni, sunt de acord cu tine. Barcelona juca un fotbal extraordinar în perioada de glorie, dar nu e o chestiune, și o chestiune de identitate. Poate să joace Germania așa ceva cu patru oameni pe fund și șase mijlocași, fără un atacant central. Parcă nu este stilul Germaniei, fără acțiune în benzi și cu dinamica asta. Eu știu ce încercă ei, să aibă un fotbal mai fluid, mai imprevizibil, dar pot să joace ei fotbalul ăsta? Mie mi se pare că nu. În fond, echipa Germanie, dacă o luăm valori, este sub Bayern München. Pentru că jucătorii de bază din Bayern München aici, de acolo, sunt completați cu încă probabil... Robben, Ribéry, Alaba, da. Exact, spanioli. Iar aici aduce mixa lui Reus. De fapt, s-a improvizat încă dintr-un număr 10 cu Reus și l-a făcut în număr 7. Dar, de fapt, am văzut dintr-un număr 7. Te aștept să joace Schürrle din start, Tony, te aștept ca Ghiotze să fie rezervă în meciul cu francezii? Cu Ghiotze au mai mult control. Aduce, dar venind de pe bancă, eu nu sunt convins că poate să joace 90 de minute, care mentalitatea starterului, a jucătorului care intră în primul 11. Nu sunt convins, sincer. Îl urmăresc de vreo 3-4 ani foarte atent, cred că are calități indiscutabile, are explozie, știe unde-i poartă, e bun finalizator, dar mi se pare că sunt momente când exagerează, îl vezi pe Schürrle trăgând la poartă de la 30 de metri și din stânga și din dreapta, din poziții imposibile. Lucru pe care nu l-ar fi făcut Royce. Royce mi se pare un jucător mult mai echilibrat, mai dotat, mai talentat, dar și mai echilibrat, mai fotbalist. Nu știu, eu... Așa este. Așa este. Tocmai de asta te întrebam. Crezi că va fi titular cu francezii, mai ales că a marcat golul acesta de 1-0, foarte important. Cristi, eu sunt foarte departe de plaja braziliană. După meciul ăsta și faptul că l-a schimbat, că nu se deja după banii de și de clube, da. De faptul că și eu le-a marcat golul, a deschis golul, dar puteam să privească așa. Toni, noi îți mulțumim mult și sperăm să te luăm și după meciul cu francezii, să-l deconstruim puțin, să vedem ce s-a întâmplat pe teren. În momentul ăsta Franța pare mai puternică, pare favorită, dar eu...
cele mai rare este poate să sară Olanda peste Costa Rica, să nu fie acolo marea poptă. Chiar așa? Dacă olandezii se cacți în finale, atunci credința lor este un campionat mondial reușit. Tu te declari mulțumit. Tu ești mare fan, mare fan al Olandei, știm asta. Toni, noi îți mulțumim și îți urăm o zi frumoasă. Aici e soare la București. Sănătate, Toni, numai bine. Zic aici... Numai bine. Deci cum e, Cosmin? L-am auzit pe Toni, spune că cumva Germania nu s-a molipsit, că nu încearcă să joace stilul Barcelonei. Eu m-am gândit că poate este obligată să joace fotbalul ăsta, neavând câțiva jucători cheie care i-ar fi permis Germaniei să joace un fotbal mai autentic, mai nemțesc. Care este situația? Tu cum vezi Germania? Cred că eu n-aveam așteptări când am văzut. Și asta au făcut, asta au gândit de acasă. Dar jucătorii joacă scheletul de la Bayern München. Jucătorii joacă într-un fel cu Guardiola la club. E foarte greu ca pentru o lună de zile să te transpui cu totul, să joci cu totul și cu totul altceva. Asta una. Deci zici că nu e deliberat. În condițiile în care Löw mizează pe blocul Bayern, sunt 5-6 jucători de la Bayern în primul 11, trebuie să joace ceea ce joacă la club. Uite pentru la că sunt automatismele alea, nu? N-au jucători de bandă. Cât din fotbalul ăsta, Cosmin? Uite, asta e așa, nu știu dacă putem să dăm un răspuns, e mai mult filozofic semnul de întrebare. Cât din fotbalul actual este improvizație? Cât mai este din fotbalul actual improvizație și cât este studiu, premeditare, industrie, dacă vrei? Că și jocul Barcelone, care era spumos, excepțional când le ieșea, pase laterale, dar apoi în gaură, vertical spre atacanți, fotbalul cu totul era produs, da, foarte bine ambalat. Fotbalul s-a transformat într-un produs și o industrie. Nu cred că mai există un fotbal liber și... Un fotbal al artiștilor, dacă vrei, artistic, nu? Artistic în teren, iar eu vin și inventez, boem. Eu jucător și vin și inventez. Da, asta care a fost ultimul care a inventat pe teren? Ronaldinho? Care? Ronaldinho? Messi. Messi are, dar uite-te, Messi are până la urmă pătrunderele lui clasice, dribblingurile lui clasice, dar este excepțional, dar nu este care schimbă... Dar nu e îngrădit de nu sistem, asta vreau să nu spun, el are libertate. Sistem, pentru că știe, dar câți jucători sunt ca Messi? Păi tu mai să zic, dar câți în ultimul deceniu au avut libertatea să sunt numai da, jucători excepționali? Nu vorbim de jucători în poartă, vreau poți să vorbim de sisteme și de echipă. Nu mai există. Deci, și o echipă, da, permit, am 10 jucători de la portar până la atacant care joacă așa și am un număr 10 care are libertate totală pe teren. Atât. Din punctul meu de vedere, un jucător care a improvizat enorm pe teren și a gândit foarte mult, fără să aibă viteza și pătrunderele lui Messi, ține din Zidane. Un jucător care crea pe teren, da. Un jucător, un artist, un care pictor, picta, care desena, un pictor, exact. Fabulos, într-adevăr. Dar vezi, fotbalul este industrie. Fotbalul este o industrie, fotbalul este o matematică până la urmă, schemă matematică, e... În asta se transformă fotbalul. Așa este, are o arhitectură... E mai științific un pic. Așa este, are o arhitectură în mod cert, e compus din design-uri. Asta este jocul, e proiectat. Ok, am zis că Germania, pentru mine nu e o surpriză, Germania s-a chinuit. De ce? Pentru că Germania nu mai joacă fotbalul la Sturm und Drang, de avânt, fotbalul la vigilios, pentru că nu mai are oamenii aceia în bandă.